Salut băieți! Sunt cu Rafael și ne pregătim să mergem la nuntă. Salut-te, Rafael, pe abonații mei și spune-le să dea subscribe la mine. Dacă poți să faci subscribe, eu am ceva pentru tine care nu poți să faci. 100% nu poți să faci asta. Turn down for what? Cine face așa? Ce faceți? E un vlog numărul 1. Evine aplauze pentru oraș, evine și socrii pe ritmul de dans. Cred că voții au fost păcăliți. Uite, hai să facem așa, când vă certați voi afară, deci v-am dat sticle de whisky corect. Când vă certați voi, o să dedicăm noi o melodie mirilor, da? Să sticle de whisky, ok? Ce curge?
Foarte simplu, da? Hai tu, te rog, că te văd aici foarte aproape de mine. Aplauze, da? Ia să ai înțeles? Deci s-au prins așa, da? E foarte simplu, mie mi-a luat doar 7 ani să învăț. Poftim. Foarte tare cât pe aici. Încă o dată. Bravo, felicitări, da? Foarte tare, foarte tare. Ok, am nevoie și de o domnișoară sau o doamnă, ia să vedem. Haideți dumneavoastră, doamnă. Nu, doamnă. Puțin, da? Haideți, că nu râde nimeni, da? Ok, aplauze pentru doamnă foarte emoționată. E foarte simplu, da? Ia să vedem. Ok, odată, ia. Da, încercați și dumneavoastră, să vedem că puteți. Haideți, socră, ia să vedem. Perfect. Haideți, doamnă. Așa, așa, perfect. Foarte tare. Mulțumim, doamnă. Mulțumim. Ok. Hai, Cătălin, și tu. Ia să vedem. Aplauze aici pentru mine, da? Îi dăm ceva mai greu, ceva de genul așa? Nu, e prea complicat. Doar așa, ia să vedem. Nu se sparge, da? A luat multe căzături. Oh, felicitări, dragule! Ușor să nu rănim aici cu doamna. Perfect, perfect. Ok, Miresică, hai și tu, te rog, aplauze aici pentru ultima persoană. Ia să vedem. Hai, ia să vedem. Îți aparține sticluța, da? Ia să vedem. Ia să vedem, hai te rog, ia să încearcă, da? Imaginează-ți că este o veselă de la soacra mare. Ușor, ușor. Hai încă o dată. Perfect, dragilor, perfect, mulțumesc frumos. Abia am ajuns clipule. Suntem la hotel. Și să rup de somn tipul. De aici mergem la nu știu ce petrecere de potoace. De la 12 plecăm. Mi-e foame și aș vrea să beau o cafea stouă. Calcul, tată, calcul. Suntem în Ploiești, la liceu, la hotel. A fost o noapte strong și după ce mergem la Vlădeni, undeva la o casă, ajungem acasă în sfârșit. Mersi că ați fost cu mine și astăzi dați un like, dați și voi un subscribe și vă salut!